Porcându-ci mămica, ea stă pe genunchi lui. La orice mișcare, ca unul țipă sub ei, ca un pestăuș. Morții ei de viață, zice el din când în când. Dar bărbatul cu barbă, ce șade în fața lor, nu aude. Cotul pe masă, mâna ca o scoică la ureche. Bărbosul aude doar un vuiet de valuri și lin, odată cu masă, se clatină în bătaia valurilor. Acum mâna lui se așează grea pe capsa ei. Bărbosul se apleacă și scuipă, de parcă ar fi băut nisip. Mâna urcă și urcă. Acum el îi simte cu degetul mare, prin rochie, pubisul rotund și pare ca un ou de lemn. Morții ei de viață, zice el, și ești grea nevastă, treci pe celălalt genunchi. Ea se ridică, iar bărbosul o dezbracă cu privirea. Știe bine că asta face, căci o ustură sâinii, de parcă iar arde rochia, cu o lampă cu benzină. Apoi degetele aspre strâng carne moale dintre coapse. Odată și gata. Bărbosul privește departe, privește draperia roșiei care maschează intrarea la vece. Când draperia se mișcă, vine un miros greu de alge. Draperia flutură ca o zdreanță de nor dimineața în larg. Morții ei de viață, zice omul către femeia lui, aude și bărbatul cu barbă. Soarele nu a răsărit. Soarele nostru încă nu a răsărit, zice bărbatul.